În acest videoclip urmează să vă prezentăm cum se utilizează cronometrul și principiul de funcționare al acestuia. Ce este cronometrul? Cronometrul este un instrument electronic de măsurare al timpului, cu afișaj digital și cu memorie. Alimentarea se face de la un adaptor care furnizează curent alternativ de tensiune 7,5 V. Cronometrul nostru diferă față de un cronometru obișnuit prin cele două porți cu senzori fotosensibili, unul de start și celălalt de stop, a căror funcție o vom explica în ceea ce urmează. Să nu uităm că precizia cronometrului nostru este de 1 milisecundă, aceasta fiind o caracteristică deosebită. Porțile sunt identice și interschimbabile. Cu butonul 0 se șterge valoarea anterioară. Trecerea de pe o funcție pe alta se face cu butonul 2. Funcționarea porții fotosensibile. Poarta fotosensibilă are într-o parte o sursă de lumină infraroșie, aceasta fiind invizibilă, iar în cealaltă parte un senzor pentru lumina infraroșie. În mod obișnuit, razele infraroșii ajung la senzor. Dacă se întrerupe fascicolul infraroșu, prin obturarea senzorului de către un corp, razele nu mai ajung la senzor, astfel că apare un semnal, pornind sau oprind cronometrul, depinzând de funcția aleasă. În mufa de 7,5 V se conectează adaptorul băgat în priză, în mufele de start și stop, conectându-se porțile fotosensibile. Cronometrul are 6 funcții, după cum urmează. Funcția 1. Măsurarea timpului. Pornirea se face cu butonul Start, iar oprirea cu butonul Stop. Se măsoară timpul de trecere între apăsarea butonului de Start și Stop. Dacă valoarea afișată nu se șterge cu butonul 0 și se apasă butonul Start, măsurătoarea timpului se face în continuare. Pentru această funcție nu sunt necesare porțile fotosensibile. Funcția 2. Timpul între treceri. Cronometrul pornește automat când un obiect trece în dreptul porții Start și se oprește când acesta trece în dreptul porții Stop. Experimentul se va prezenta și cu un cărucior cu obturator. Cronometrul pornește automat când un obiect trece prin poarta Start și se oprește când acesta trece pe poarta Stop. Înaintea reluării măsurătorii, valoarea măsurată anterior se șterge prin apăsarea butonului 0. Funcția 3. Numărător. Contorizează numărul dintre întreruperile fascicolului de lumină de la poarta Start și la poarta Stop. Se va afișa numărul total de întreruperi la cele două porți. Pentru a vedea numărul de întreruperi la poarta Start, se apasă butonul Start. Pentru a vedea numărul de întreruperi la poarta Stop, se apasă butonul Stop. Funcția 4. Timpul de trecere. Măsoară timpul de trecere a unui corp prin poarta Start, respectiv pe poarta Stop. Experimentul poate fi prezentat și cu obturator de lățime 2 cm. Pe cronometru rămâne afișat timpul de trecere în fața porții Stop. Apăsând butonul Start sau Stop, se afișează timpul de trecere în dreptul porții respective. La reluarea măsurătorii, cronometrul șterge automat valoarea măsurată anterior. Funcția 5. Măsurarea perioadei de oscilație.
Afișează perioada de oscilație a unui corp ce obturează senzorul fotosensibil al porții Start sau al porții Stop a cronometrului. Apăsând butonul Start sau Stop, se poate vizualiza valoarea măsurată de cele două porți. Măsurătoarea se termină după ce corpul oscilant trece de 2 ori în fața porților. La reluarea măsurătorii, valoarea anterioară se șterge automat. Funcția 6. Măsurarea frecvenței. Afișează frecvența de oscilație a unui corp ce obturează senzorul fotosensibil al porții Start al cronometrului. Cronometrul afișează valoarea frecvenței, dar nu o memorează. Recomandăm utilizarea cronometrului la măsurători de precizie al timpului la experimentele școlare.